Salutare lume! Astăzi voi filma cu Mobizen, vreau să văd dacă merge mai bine. Nici eu nu o să știu dacă merge bine pentru că acum am văzut și eu la rândul meu pe internet cu Mobizen, am văzut că mai bine, am văzut că celălalt cu așa care l-aveam înainte. Nu mergea mai bine, s-auzea mai bine să filmezi cu Mobizen. Dacă să-ți mai caut pe internet aplicații și na, voi vedea eu până la urmă. Astăzi m-am gândit să filmez puțin mai mult Minecraft pentru că mulți mi-a cerut, bine, nu mi-a cerut mult. M-am gândit să filmez Lucky Block, care a pus server. Doamne, doamne, doamne. Intru pe server, așa să facem. Așa. Da, cred că să Lucky Block, hai să vedem. Nu, astăzi vreau să prezint și un mod. Astăzi mi-am propus, mai bine zis, să vă prezint și un mod. Dar și acest și vă spun voi gata. Uitați, vedeți, spun, e trampoline mod. Așa, trampoline mod. Trebuie spun eu. Nici eu nu știu unde îl găsesc chiar, credeți-mă, eu mi-am dat pe MCP Master, pentru că eu mă chinui mult, îl găsesc și fiți atenți, clip mi-am făcut epic. Credeți-mă că aici. Că nu ți damage. Dați pe ele, dar dacă dai un pic pe lângă, te colți, uite acum duci mort. Așa, hai să sărim în piscina mea. Dacă merge și bine, deci merge și bine cu aplicația, să știți. Nu știu, a terminat asta Lucky bun. Și cum știu, Lucky Block. Am ajuns așa și unul. Și oricum o să infinite. O, iarăși, perfect. Uitați că am aici. Ciudat, nu? Așa, n-am armonizat, l-am lăsat 6. Așa. Bun, și să mai facem. Da, acolo e generatorul. Doamne, maica domnule, câte dau ăștia. Am atâta info. Nu știu, o să fac mai 61, deci. Doamne, iar compiler. Uite, ăsta e, da, să iau 20 mândri. Oh, perfect. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Da, să știți că sunt și piramidele băgate acum mai nou. Iar voi sunt capcane. Că am picat o capcană de în cap. Încă nu mi-a picat o capcană. Și cred că o știți foarte bine. Și clasic. Cu groapele de subțire. Nu știu câți metri și tu nu mai poți să faci nimic, că-i stringos. Nu dacă ai apă sau un prieten sau enter păruri. Așa. Hai să zici că cu locurile. Emeraldele. 4 minute deja. What? Cât timp ăsta? Da, eu am zis, vreau să filmez mai mult decât 10 minute ca de obicei. M-am gândit să filmez mai mult pentru că, da, știți voi cum e. Ia, hai de aia, așa, măcar dați-mi de diamant. Poate ce la limite am. Nu, prima m-am apucat tare, da, și după m-am apucat pickaxe-urile astea și după m-au picat, cum se cheamă, armura de diamond. Da, e un bug la fața asta. Îți arată că ai 64 de papuci, dar de fapt, când îi pui pe tine, ai numai unul. Este bug-ul.
Doamne, dar mai mult un pic. Uite o leacă, nu știu și apucat și merge mai mult. Vau, zona... Ce-și nu tot? Nu să nu zici pe azi. Dar veniți să mă striga. Punctul mine chiar acum. Stop. Câți? Uitați capcană clasică. Aia cu din opțiune și încă nu mi-au picat emerald. Dar nu vreau emeraldele astea nasol. Ce nu vreau. Mi s-a pus video. Am pus un videoclip. Acum să vedem. Meu. Stați un pic să văd ceva. S-a auzit aici. S-a pus, aha, video meu, ok. Da. Da, deci dacă o să mai vezi episodul, vreau să apăsați butonul de like. Emerald. O să mai filmez jocuri și mai noi. Am zis că o să filmez încă câteva, deci, na. Eu am apucat capcanele mult. Uitați așa, o să le pun pe toate ca să le fac rapid. De ori exploda, nu exploda. Începe. La întâi, start. Aia, direct capcan. Na, bă, băie mult, bă, nu. Dacă m-a făcut ala, cică. Am dus pe shift. Da. Mere. Pere. Pere. Am un prieten, îl cheamă, nu știu, chiar nu știu cum îl cheamă, cred că o să facă promovare și lui. What? De ce nu mi-a picat așa? Asta e ceva de generator. Fullback, care... Da, am trecut o leacă. Dacă am mult. Cam așa se întâmplă de... What? Da. Deci vreau să mă pun inventar acum. Veți vezi cum îmi suflu în inventar, fiți atenți. Băgați mult la voi. Bun, gata. Le pun flagul. Se zice, bun. Deci, asta va fi un episod mai special pentru că vreau să mi două jocuri nu cum ar veni. Da, deci, am făcut Minecraft în parte. Așa, am făcut Minecraft în parte. Acum vom veni cu Simple Planes. Simple Planes. Este 9 minute. Simple Planes vom filma 6 minute. Cu cealaltă aplicație am încercat să filmez Simple Planes. Aveam la doamne, mai ca domnule.
spune lagul ăla. Ăla e lag, nu? Și merge mie un pic greu sau... Poate să merge bine aici, așa. Intră în sandbox. Nu vreau să fac ale... Acum las ce bun. Da, am dat mereu recording mai probabil să-mi dea complet. Nu știu. Deci a filmat mult chiar. Uitați-vă că mi-au făcut mult, care n-am mai zis odată. Stați un pic să văd ceva. Deci asta eu vă știți foarte bine. Stat. Zboară cam atât. Atâta de cale are atâta de kilogram. Am un pic de lag totuși la ce zice. Ați vedeți la 4 la 59. Încercăm să aterizăm. Eu am văzut. Aterizez, da. Aterizăm forțat? Știți cum aterizez forțat? Așa. Și asta așa îmi place mie să continui aterizarea forțată. Da, vreau să mai fac ceva, fiți atenți. Pentru că am eu un avion care consumă foarte mult benzină, deci ăsta mai poate asta să rămân. Deci eu vreau să pun aici, de exemplu, niște combustibil de aripi ca să fie mai bine. What a pic. Cât e filmat tu? N-are cum. Am filmat 2 minute. Nu, trebuie să am evasion asta. Evasion, n-am încercat niciodată faza asta. Nu știu, să încerc cum acum. Ești foteci, licota, bă. Am și scoată. Ok. Sunt de departe. What? Nu înțeleg. What? Care vreau să... Da, spus să dau și o crezitoare. În fine. Deci, vreau să vă prezint cum să vă descărcați Minecraft în episod. Și cum să faceți channel de YouTube.